din la microfon pentru că... Da, nu, mergi că să Am Stimați spectatori, nu plecat deranjați. de mult din sat, dar eu nu l-am uitat. Cum să uit sătul meu în care m-am născut eu? Cum să uit am eu sătul care de prunc m-a crescut? Mă întorc din nou în sat, am o tăche s-o schimba, cărărușă din ogrăz s-o stupa cu ierburi verzi, și arocul s-o stupat, bale nouă s-o săpat. Umblam la școală pe ea, zi de ziua tropotea, ză și sute de școlari, dar am stare rar. Satul meu a îmbătrânit și pruncii l-au părăsit. Picioara mechinoasă îi cu pietre astupată. Nu mai pot umbla desculță, că de pietre sunt pusă. Și copacii din uliță s-o ruscat, nu au pomniță.